25 după o acțiune superbă. Vă spuneam, Jovetic avea până acum 4 goluri, a 5-a reușită în 3 partide pentru Stefan Jovetic. Superbă acțiunea, superb driblingul, superbă execuția. Nicio șansă pentru Roberto, deși este colțul său. Iată-l pe atacantul de 24 de ani, pentru că foarte probabil United va câștiga grupa A, dar mai avem mult. Saviola acum, o pasă excelentă! Diamantakos, gol! Gol Olympiacos, 1-1. Marchează pentru campioana Greciei Dimitris Diamantakos în minutul 37. Doar 2 minute au fost în avantaj cei de la Manchester City. Iată o acțiune superbă, făcută șahmat, nici vorbă de offside. Nici vorbă de offside și finalizare care nu i-a dat șanse prea mari lui Joe Hart, chiar dacă a atins mingea. Diamantakos marchează și este 1-1. Șansa acum David Silva și este penalti de această dată. Penalti. David Silva scoate lovitura de la 11 metri în acest minut 52. Vă reamintesc că numai puțin de 2 penaltiuri clare refuzate de acest arbitru în prima repriză. David Silva s-a descurcat foarte bine în duel cu Samaris. City ar putea prelua conducerea în acest minut 53. Șut și gol pentru Manchester City. Execuție superbă a lui Kolarov. 2-1 așadar pentru campioana Angliei în partida împotriva campioanei Greciei. Execuție perfectă a lui Alexander Kolarov. Nici o șansă pentru Roberto. Revedem cât de inteligent și-a lăsat piciorul și s-a agățat Gazarian și Bukalakis. Sunt cei 3 jucători care intră pe teren în locul lui Dominguez, al lui Kasami. Gazarian, să vedem această acțiune a lui Olympiacos, gol Olympiacos, gol marcat de Diamantakos, dublă pentru atacantul de 21 de ani revenit la Olympiacos în această vară. Este minutul 65, a fost o acțiune foarte bună de atac, iată-l pe Diamantakos, cât de ușor i-a luat fața adversarului direct Baiata și iată și o ieșire total greșită a lui Joe Hart, de care profită Diamantakos, care reușește dubla. Prima oară a marcat Diamantakos în minutul 37, a fost golul de 1-1, iată-l